Eu o să citesc doar, are legătură și cu ce spui tu, din Apocalipsa, capitolul 2, un singur verset. Versetul 7. Cine are urechi să asculte ce zice bisericilor lumii, celui ce va birui îi voi da să mănânce din pomul vieții, care este în raiul lui Dumnezeu. Atenție! Celui ce va birui îi voi da să mănânce din pomul vieții. Dacă ne uităm pe toate programele, site-urile, nădejdile, filozofiile, dorințele bogaților și a oamenilor simpli este să atingă nemurirea. Pentru că tot mai mult oamenii de știință descoperă în ființa umană că undeva în istoria noastră ca umanitate a existat cândva în eternitate. Biblia afirmă în alt loc că în Romani, dacă nu greșesc, Apostolul Pavel spune chiar în ei Dumnezeu, atenție, Dumnezeu a pus gândul veșniciei. Adică în ființa asta trecătoare, și cum spunea fratele Cici, că unii își fac un loc, zic ei, de veci. Ei, cu siguranță că biblic nu există locul de veci aici. Deși marii dictatori care au făcut cele mai mari atrocități și crime, își doresc, poate că am vorbit și în alte dăți, își doresc acest loc pe pământ să existe, să fie loc de veci. Pentru că dacă nu-i loc de veci, asta semnează ca oamenii să mai aibă o posibilitate și viață din nou, care se percepe prin credință, dar care se percepe și prin logică. Așa cum n-ai fost întrebat să fii pe pământ. Crede-mă, nu pe mine. E prea puțin. Crede acest cuvânt. Că așa vei veni din nou. Spune că Dumnezeu, din cuvântul Lui, are această putere când spune, lucrurile încep să ia ființă. Ei văd că în codul nostru există gândul. În celulele noastre există ceva acolo și îl caută. Ce am eu ca siguranță este că omul, așa cum este astăzi, pătruns de păcat, nu va putea să ajungă în nemurire. Sub nicio formă. Că e un an, că-s 5, că mai trăiești 20 de ani cu o anumită boală, da, există o prelungire. Dar eu nu pot să recomand nimic și nici n-am de gând să recomand. Dacă Dumnezeu a îngăduit un tratament să poată să-ți prelungească zilele, este hotărârea Lui. Dar veșnicia nu va veni în acest trup. Pentru că El este compromis cu, nu cu nemurirea, ci cu moartea. Dar locul de veci nu este pe terra. Pentru că în noi Dumnezeu a pus gândul veșniciei și a pus ceva foarte important. Și anume și-a pus Duhul Lui. A pus veșnicia în noi, dar El nu se va lua așa. Poate într-o altă dată, cu altă ocazie, să dezvoltăm acest subiect.
Nu se vorbește despre Apocalipsa foarte mult. De ce? Pentru că Apocalipsa este o carte foarte fermă. Luând Evangheliile, începi să te joci cu ele. Cu viața Mântuitorului, că a fost copil mic, după aia a fost și mai mare, după aia a fost un pic mai măricel, vorbeam și cu fratele Eugen, poate ironizând puțin. Mai o facem. Datorită faptului că oamenii se joacă. Cu un copil mic, a fost și mai mare, a fost istoric, e un eveniment, unii zic că a fost, așa este, dar știți ce nu vor oamenii? Nu vor Apocalipsa, pentru că în Apocalipsa persoana care a fost mic, a trăit, a fost pe cruce, este aceeași persoană cu care trebuie să vină. Și ce nu vor oamenii în istoria umanității, mai bine ar distruge acest pământ, este că cel care trebuie să vină, nu mai vine cum a venit. Atenție mare! Nu vine așa cum îl propovăduiesc unii și îl aplaudă. Nu, dacă citești în Apocalipsa, aș vrea să știi că te pui pe genunchi, dacă ești atent. Te proșteni cu adevărat în fața celui care a mântuit lumea, dar în fața celui care stă pe tron. Slăvit să fie El. Amin. Dacă stă pe tron, avem o problemă. Eu am o problemă. Orice om are o problemă. Pentru că trebuie fiecare zi să ne pocăim. Și atunci închinarea noastră trebuie să fie veritabilă. Și poate veți zice, păi da, frate, da. Mai avem atâtea greșeli. Nu, n-am constatat în Biblie că Dumnezeu mi-a dat mântuirea când am fost perfect. N-am constatat că am venit la Dumnezeu când am avut numai 10 la școală. Și am constatat, cum spune un poet, așa cum sunt la tine, putere n-am. Atenție! Tu fii mie sprijin. Mă spală în sângele tău vărsat. Așa spune poetul. O mielul de Iovin. Iovin. În Apocalipsa e mielul care ne curățește. Slăvit să fie El. Și o cântare și poetul este foarte inspirat. Dumnezeu ne-a dat mântuirea când noi eram pierduți. Prorocul Isaia spune că eram cu toții pierduți în această lume și Dumnezeu s-a coborât în Fiul Lui și ne-a salvat în vremea când eram pierduți. Atenție! În vremea când eram în păcat. În vremea în care nu aveam nicio șansă. În vremea în care nimeni nu ne-a dat nicio șansă. Și fac referire la o altă cântare frumoasă. De tot cufundat eram în păcatul lumii. Și despre Iisus nu știam nici vestea salvării. Dar Hristos a venit. Pe mine m-a aflat. Și de unde? Din locul rătăcit. El m-a salvat. Slăvit să fie El. Spre asta vorbim. O cântare frumoasă. De tot cufundat era în păcatul lumii, pe Iisus eu nu știam, nici vestea salvării. Însă Iisus a venit, pe mine m-a aflat și din locul rătăcit El m-a salvat. Amin. Asta este realitatea. Și atunci veșnicia nu e acolo. Veșnicia este dincolo. Slăvit să fie El. Dar închei cu acest verset. Cine va răbda până la capăt. Nu, aici nu e ușor. Aici avem fiecare. Deznădejde, uneori nevinuință, uneori nestatornicire. Mulți sunt plini
îi vezi. Face. Dar când trebuie să vină, trebuie să se trezească. Nu? Trebuie să ții timp să te închini. Dragii mei, dacă sportivii au învățat că trebuie să facă sport ca să ajungă la competiții, cum spunea fratele Cici în dimineața, să ajungă, să aibă performanță. De ce cred oamenii că primești credință și binecuvântările când treci prin încercări? Când, Doamne ferește, se întâmplă necazuri. Și atunci fug oamenii și n-au. De ce crezi că în viața de credință nu trebuie să exersezi rugăciunea? Nu sunt eu mai bun ca voi. De ce credeți că în viața de credință, dacă nu te rogi niciodată și seara nu te pleci și spui, Doamne, mulțumesc. Îți mulțumesc pentru că ai fost cu mine. Doamne, pe de altă parte, iartă-mă că poate n-am fost chiar așa cum trebuia. Aceste lucruri în viața noastră ne determină să iertăm. Trebuie să iertăm familie. Păi ușor? Dacă ți-ar fi prea ușor, ar fi o problemă. Pentru că Dumnezeu ne trece prin încercări. Să ierți copilul, să ierți vecinii, să ierți primăria, să ierți nedreptățile. Câte nu sunt, că sunt multe. Dar tot mereu bați la diverse ori și îți dai seama că ce se întâmplă. Nu se întâmplă nimic, că unii oameni sunt cum sunt. Nu este simplu. Dar cuvântul lui Dumnezeu spune așa: cine va răbda până la capăt, acela va fi mântuit. Amin. Amin. Dragii mei, știți ce înseamnă? Asta este inclusiv să te ierți pe tine. Mulți iartă pe alții, nu, pe tine însuți. Să te ierți pe tine. Pentru că poate am mințit, poate sunt cum sunt, să te ierți. Să-ți duci crucea, a spus. Zice, cine vrea să mă urmeze, spunea Mântuitorul, ce trebuie să facă? Unii zic că trebuie să te speli în râuri. Ok. Unii zic că trebuie să faci cine știe ce. Nu, el spune, zice, trebuie să-și ia crucea. Păi nu trebuie să iei crucea lui, fratelui Eugen. Încerci. Nu trebuie să iei crucile de pe biserici. Crucea ta. Așa. Mulțumim, frate. Nu trebuie să iei cruci în spate așa fizic. Exact. Cea mai mare luptă, dragii mei, dacă ar fi să fim sinceri, nu e lupta neapărat cu oamenii, ci lupta cu noi. Despre ce vorbim? Nu e lupta cu noi. Că unii, dacă au făcut o greșeală, uitați, nu mai vor să vină. Nu merg nici la biserică, nu mai merg nicăieri, pentru că despre asta e vorba. Cine va răbda până la capăt, adică cine va urma această cale. Cum? Ai făcut săptămâna asta greșeli? Nu te întreb. Că eu trebuie să mă întreb pe mine. Ori eu, prin comparație, știu că și voi sunteți ca și mine, spune Biblia. Din același material, cu aceleași simțuri, cu aceleași vedere, cu ochi la fel, cu minte la fel. Da? Trebuie să vă mai întreb? Da, merge să vă întrebe cineva. Că sunt care întreabă. Și cred că sunt altfel. Nu. Eu mă întreb pe mine astăzi. Și dacă îmi pun întrebările astea, nu mai trebuie să întreb pe nimeni. Știu despre ce e vorba. Trebuie doar să mă pocăiesc, să mă rog
și am liniștea sufletului și să îl urmez pe Domnul. Slăvit să fie El.